Hei dragi prieteni, bine v-am regăsit! Astăzi un video făcut pe repede înainte despre steaua magilor, mai denumită și steaua nașterii Domnului. Aseară am vorbit despre acest subiect la Digi. Vă las aici înregistrarea de la Digi, iar apoi revin eu cu detalii. Bună seara! Seara! Ce știm, Cristian Presură, despre cum arăta cerul acum 2025 de ani? Știm destul de multe pentru că putem să simulăm. Putem să vedem care era poziția Pământului, ce stele erau pe cer. Întrebarea este ce au văzut magii atunci. Dacă steaua magilor este o legendă sau nu, vă las pe voi să scrieți în comentarii. Aici mă interesează în special dacă există observații astronomice care să susțină această ipoteză. De-a lungul timpului au fost luate în calcul mai multe ipoteze. S-a spus că este o planetă aflată într-un moment retrograd, adică atunci când își schimbă poziția pe cer și pentru un moment scurt rămâne aproximativ în aceeași poziție aparentă față de celelalte stele. S-a mai spus că este o conjuncție, adică 2 sau 3 planete care întâmplător ajung în același moment. S-a mai spus că este o novă sau o explozie de supernovă și s-a mai spus că este o cometă. Despre această ipoteză vreau să vorbesc în acest video. Ipoteza cometei a fost readusă din nou în atenție anul acesta de către Mark Watney, un cercetător care este la NASA. M-am uitat pe articolul pe care l-a publicat în acest an și pe scurt vă prezint ce am găsit eu acolo. În esență, orice eveniment astronomic care încearcă să explice steaua magilor trebuie să explice 3 lucruri. Primul lucru, cum a apărut steaua în așa fel încât să fie văzută de magi. Al doilea lucru, cum s-a deplasat steaua în așa fel încât să-i călăuzească în drumul lor de la Ierusalim la Betleem. Și al treilea lucru, cum s-a oprit steaua precis în locul care trebuie, în așa fel încât să le indice magilor că acolo este născut Isus. Ipoteza că steaua magilor ar fi fost de fapt o cometă este destul de populară, pentru că pare să explice destul de bine toți cei 3 pași. Asta a fost arătat în esență anul acesta de către Mark Watney. A studiat arhivele chinezești și a descoperit acolo că chinezii au înregistrat o cometă ce ar fi apărut în anul 5 înainte de Hristos. A identificat apoi în descrierile chinezilor toate elementele ce au putut ajuta la reconstituirea traiectoriei cometei. Apoi a făcut ceva cu adevărat special. A simulat toate traiectoriile cometelor ce s-ar fi potrivit cu descrierile din arhivele chinezești. Iată de exemplu aici periheliile tuturor acestor traiectorii simulate de către cercetătorul de la NASA. Pe axa verticală vedem periheliul, care este distanța dintre punctul cel mai apropiat al cometei de către Soare, și pe axa orizontală vedem timpul, momentul când a venit cometa. Vedem acolo un punct roșu și o să revenim la el. De ce o să revenim? Pentru că periheliul acestei traiectorii este foarte, foarte mic. Cu alte cuvinte, cometa se apropie foarte mult de Soare. Ce e foarte important este că el a trebuit ca să selecteze din toate aceste traiectorii simulate pe cea care se potrivește cel mai bine descrierilor biblice. Și pentru asta zice, hai să trecem puțin prin descrierile biblice să vedem cum a făcut selecția. Și o să începem cu primul. Vă citesc din Biblie, da? Iar dacă s-a născut Isus în Betleemul Iudeii, în zilele lui Irod regele, iată magii de la răsărit au venit în Ierusalim întrebând: unde este regele iudeilor, cel ce s-a născut? Căci am văzut la răsărit steaua lui și am venit să ne închinăm lui. Ăsta este primul punct din cele 3, dacă vă aduceți aminte. Cum au plecat în drumul lor magii și de unde veneau? Păi, Evanghelia ne spune clar de unde au plecat. Magii de la răsărit. De ce au venit de la răsărit? Din Orient, da? Și cum au plecat ei? Ei au plecat pentru că am văzut la răsărit steaua lui. Prima oară când a citit chestia asta, am zis, e o contradicție. Pentru că dacă magii erau la răsărit și au văzut ceva la răsăritul lor și ar fi plecat, ei atunci ar trebui să ajungă în India. Pentru că în India, mai departe de India, în China, pentru că de acolo răsare soarele pentru ei, da? Și deci ar fi trebuit să meargă către China, nu ar fi ajuns în partea asta înspre Ierusalim. Dar se pare că scrierile originale interpretează diferit la răsărit, așa cum spune ei că ar trebui să fie, și anume la răsăritul soarelui. Deci, practic, magii nu au plecat
spre răsărit, deci înspre China, ci au plecat în momentul când au văzut ceva deosebit la răsăritul soarelui. Ei, și o cometă ar fi putut apare atunci la răsăritul soarelui. Acum trecem la punctul 2, drumul de la Ierusalim la Betlehem. Acum magii au ajuns la Ierusalim și iată ce spune Biblia. Atunci Irod, chemând în ascuns pe magi, a aflat de la ei lămurit în ce vreme s-a arătat steaua. Și trimițându-i la Betlehem, le-a zis: merge și cercetați cu deamănuntul despre prunc și dacă îl veți afla, vestiți-mi și mie, ca veni și eu să mă închin lui. Bine, mai târziu aflăm că Irod avea gânduri ascunse. Mergem mai departe. Iar ei, ascultând pe rege, au plecat și iată, steaua pe care o văzuseră la răsărit mergea înaintea lor. Ce aflăm de aici? Că în a doua parte, magii au mers de la Ierusalim la Betlehem și steaua pe care o văzuseră la răsărit, deci acea stea pe care o văzuseră atunci la răsăritul soarelui, da, acum putea fi altundeva pe cer, mergea înaintea lor. Acum, înaintea lor ce înseamnă? Către Betlehem. Și dacă ne uităm pe hartă, vedem că Ierusalim este mai la nord și Betlehem este mai la sud. Între ele e o distanță de aproximativ 10 km, care, se face pe jos între 2 și 3 ore. Asta înseamnă că steaua care mergea înaintea lor, pe care o văzuseră la răsărit, da, trebuie să le fie apărut în sudul astronomic. Deci trebuie să fie apărut înspre sud. Ei, și asta este al doilea indiciu, după care cercetătorul de la NASA a selectat dintre toate traiectoriile simulate ale cometelor doar pe acelea care ar fi îndeplinit această condiție. Cu alte cuvinte, la momentul respectiv să fi apărut înspre sud dacă era privită de la Ierusalim. A treia condiție este cea mai importantă și pentru asta să citim din nou din Biblie. Iar ei, ascultând pe rege, au plecat și iată, steaua pe care o văzuseră la răsărit mergea înaintea lor. Până au ajuns la Betlehem. Până ce a venit și a stat deasupra, unde era pruncul. Și văzând ei steaua, s-au bucurat cu bucurie foarte mare. Și intrând în casă, au văzut pe prunc împreună cu Maria. Pasajul cheie: până ce a venit și a stat deasupra, unde era pruncul. Prima oară când am citit pasajul ăsta, eu mi-am imaginat că steaua respectivă ar fi trebuit să fie precis deasupra capului. Să fie ajuns acolo și acolo să fi stat și ei să fi înțeles că ăsta este locul. Oricum ar fi, o astfel de descriere este foarte greu de justificat astronomic. Și atunci am citit pe internet și am aflat că, de fapt, este o altă interpretare a textului care este mai acceptabilă din punct de vedere astronomic. Ei, și această a treia interpretare se leagă de această descriere. Până ce a venit și a stat deasupra, a stat, adică a stat în sensul că nu s-a mișcat. Cu alte cuvinte, steaua respectivă se mișca poate pe cer, în zona sudică, ca să le arate magilor că trebuie să meargă înspre sud, la Betlehem. Dar în momentul în care ei au ajuns la Betlehem, steaua respectivă nu s-a mai mișcat pe cer. Adică poziția ei aparentă pe cer a rămas aproximativ aceeași. Cam asta înseamnă a stat deasupra. Nu deasupra capului. A stat deasupra, pe undeva pe cer, în zona sudică, dar a stat. Nu s-a mai mișcat. Ei, și ăsta a fost al treilea criteriu după care Mark Watney a trebuit să selecteze dintre toate traiectoriile simulate ale cometelor exact pe acea cometă care îndeplinește acest criteriu. Cu alte cuvinte, dacă cometa se mișcă pe cer, la un moment dat, cometa respectivă trebuie să rămână aproximativ în aceeași poziție pe cer, să-și păstreze poziția aparentă pe cer. Și iată deci cele trei criterii pe scurt după care Mark Watney a selectat dintre traiectoriile simulate ale cometelor. 1. Să fie o cometă care a apărut aproximativ în anul 5 după Hristos și care să fie răsărit în momentul respectiv. 2. Să fie o cometă care la aproximativ o lună după ce a răsărit, o lună, 2 luni, adică să le dea timp magilor să fi plecat din Orient și să fie ajuns la Ierusalim, deci o cometă care la o lună sau 2 după ce a răsărit să apară în partea de sud a cerului, în așa fel încât magii să o fi văzut și să fi mers de la Ierusalim din nord către sud, adică cu alte cuvinte să fi fost
ghidați de această cometă. În timpul acestui drum ne putem imagina că acea cometă poate și-a schimbat puțin poziția pe cer, rămânând însă în partea de sud ca să-i ghideze pe maci către Betleem. Și a treia condiție, de fapt cea mai importantă, cometa la un moment dat rămâne aparent pe cer în aceeași locație și atunci magii știu că a ajuns la locul unde trebuie. Și să îndeplinească criteriul ăsta, în esență, avem nevoie de o cometă ce pentru un moment scurt are o orbită aproape geostaționară. Ce vrea să zică lucrul ăsta? Păi, în mod normal, Pământul se învârte în jurul axei sale. Deci dacă avem aici o cometă, da, și să zicem că e aproximativ aici și Pământul se învârte în jurul axei sale, vom vedea în timpul zilei cum pe cer cometa se mișcă în direcție opusă. Vedem în acest desen o cometă ce are o orbită geostaționară. Ce înseamnă asta? Înseamnă că cometa, virgulă, am uitat să zic, da? Înseamnă că, iarăși nu pot să pun fără virgulă. Nu, e gata. Înseamnă că deci, aici este Pământul, se învârte în jurul axei sale, aici este cometa, da? Ei, dacă această cometă are o viteză care se potrivește cu mișcarea de rotație a Pământului, atunci de pe Pământ vom vedea cometa aproximativ în aceeași direcție pe cer. Asta am vrut să arăt în esență cu acest desen din articolul original. Ei, și de aici e un calcul foarte interesant pe care l-am făcut aici pe ChatGPT. De ce? Ne interesează, da, această cometă să se miște sincron cu rotația Pământului. Dar noi știm viteza aproximativă a cometelor, 20, 30, 40 de km pe secundă, da? Ori dacă această mișcare este sincronă cu rotația Pământului, atunci ea are o relație intrinsecă, care este dată de viteza, este egal cu omega, viteza unghiulară, înmulțit cu r, distanța dintre Pământ și cometa respectivă, da? Atunci eu pot să folosesc relația asta să vă aflu aproximativ cât este distanța față de cometă, pentru că atunci îmi iese r egal cu viteza împărțit la omega. Și știu viteza, zicem 20-30 de km pe secundă, știu viteza unghiulară a Pământului, care este, nu mai zic că este ca să nu mai zic o prostie, dar în orice caz este 2π împărțit la 24 de ore, da? Deci împart viteza la viteza unghiulară, da? Și mi este distanța, care este aproximativ de 300.000 de kilometri. Adică mi este o distanță cam cât este distanța de la Pământ la Lună. Simplu spus, iată o condiție foarte puternică pentru toate acele traiectorii cu ajutorul căreia cercetătorul de la NASA poate să selecteze traiectoria potrivită, cometa potrivită, da? Condiția este ca acea cometă să se fie apropiat la o distanță de aproximativ 300.000-400.000 de kilometri față de Pământ. Adică tot acolo cam pe unde este și Luna. Ei, și vedem din acest grafic, din articolul original, da? Desenate distanțele cele mai scurte ale tuturor traiectoriilor simulate de Pământ. Pe axa verticală vedem distanța, da? Cea mai apropiată față de Pământ a traiectoriei respective și este în unități astronomice. Ei bine, unitatea astronomică este 150 de milioane de kilometri. Pe axa orizontală este momentul când a venit cometa respectivă. Și vedem că foarte multe din aceste simulări sunt îngrămădite în jurul anului 5 după Hristos. Și asta este normal, pentru că ăsta a fost unul dintre punctele de plecare. Și acum putem să facem selecția finală, doi împreună, uitându-ne la acest grafic. Cum? Păi în primul rând ne uităm pe axa orizontală în zona din jurul anului 5 Hristos. Vedem acolo foarte, foarte multe puncte. Pentru cele mai multe puncte, distanța cea mai aproape de Pământ, apropiată de Pământ, este de ordinul unităților astronomice, adică 150 de milioane de kilometri. Foarte, foarte mare. Deci toate punctele de sus putem să le ignorăm. Nouă ne trebuie un punct care este foarte jos pe axă, da? 300.000 de kilometri înseamnă foarte puțin pe axa asta verticală. Deci este sigur unul dintre punctele cele mai de jos. Și punctul acela este punctul roșu identificat de către cercetătorul de la NASA. Ei, și iată că am reușit să identificăm împreună cu Mark Magney, da? Traiectoria cea mai probabilă dintre toate traiectoriile simulate, care se potrivește atât cu descrierile din arhivele chinezești, cât și cu descrierile biblice. Cum arată acea traiectorie?
Ei, și aici este traiectoria cometei în sistemul solar. Vedem în centru cu roșu Soarele, cu albastru orbita Pământului, da? În aprilie, 1 aprilie, 1 mai, 31 mai. Recunoaștem aici două lucruri. Primul lucru este că această cometă într-adevăr se apropie foarte mult de Pământ, în jurul datei de 31 mai. De fapt, data exactă este 8 iunie. Deci, la 8 iunie, distanța dintre cometă și Pământ era de aproximativ 300.000-400.000 de kilometri și din cauza asta, în articol, cometa aceasta este numită cometa 8 iunie, pentru că acela a fost momentul în care cometa a fost cel mai aproape de Pământ. Și asta este foarte important pentru istoria biblică, pentru că dacă această teorie este adevărată, este data în care magii, conform acestei ipoteze, au ajuns la Betlehem, la pruncul Iisus. De ce precis 8 iunie? Pentru că atunci cometa, așa cum am argumentat, s-a mișcat pe cer, în momentul când era cel mai apropiat de Pământ, sincron cu mișcarea de rotație a Pământului și atunci a fost momentul când ea aproape că a stat nemișcată pe cer și le-a spus magilor, aici este pruncul Iisus. Să revin însă la graficul unde vedem mișcarea cometei în jurul Soarelui. Al doilea lucru pe care îl observăm este că această cometă se apropie foarte mult de Soare. Ei, și asta explică acest grafic pe care vi l-am arătat la început, unde v-am spus că acel punct roșu care identifică traiectoria posibilă, care se potrivește cel mai bine cu toate evenimentele, acel punct roșu este foarte jos pe această axă, da? Pentru că pe axa verticală avem periheliu, distanța cea mai apropiată dintre cometă și Soare, atenție, și Soare. Și ea nu este de unități astronomice, așa după cum vedeți, ci este cu mult mai puțin decât o unitate astronomică, 0,0 ceva, da? Pentru că această cometă, așa cum am văzut în graficul precedent, se apropie într-adevăr foarte mult, nu numai de Pământ, dar și de Soare. Ei, și iată aici, să zic așa, graficul final, desenul final, cum ar fi apărut pe cer la momentul respectiv cometa. Asta este o zonă pe cer și vedem traiectoria cometei în spațiul ecliptic, pentru că acea cometă, cum ați văzut din grafic precedent, se deplasează în planul ecliptic și vedem aici planul ecliptic, iar traiectoria cometei este reprezentată cu roșu. Ea se deplasează de la dreapta spre stânga. Punctele reprezintă traiectoria aparentă a cometei la fiecare zi, iar cu câte o cruce a fost identificată poziția cometei la 10 zile. Având acum toate datele acestei traiectorii selectate pentru cometa ipotetică, mă așteptam ca autorul articolului să fie căutat în bazele de date moderne. Este una care se potrivește cu simularea. În articol nu spune însă să fi identificat o cometă cunoscută care să se potrivească cu cea simulată. De ce? Mă gândesc așa, o cometă observată acum 2000 de ani este astăzi foarte probabil fie dispărută, fie fragmentată sau, în orice caz, profund perturbată gravitațional, iar datele istorice sunt oricum insuficiente pentru o identificare unică. Hai să ne mai uităm odată la acest frumos desen care ne-ar arăta mișcarea cometei în vremea respectivă și să încheiem. Și să încheiem gândindu-mă, a fost așa sau n-a fost așa? Bun, ce pot să spun? Nu am intrat în detaliile istorice, care bănuiesc că sunt foarte multe, am vrut doar să vă spun povestea acestei ipoteze care a apărut anul acesta și cumva să vă duc cu gândul și la aceste chestii astronomice, da? Ca să le înțelegem. A fost, să spun așa, un exercițiu astronomic în preajma Crăciunului, făcut de mine pe repede înainte, pentru că video ăsta l-am înregistrat, de fapt, înainte să intru la Digi. Cu ocazia asta m-am pregătit și eu. Și un video pe care probabil nu-l voi edita așa de mult, pentru că vreau să fie gata mâine seară, adică 25 decembrie. Ce pot să vă spun spre sfârșit? În primul rând, sărbători fericite, tot ce vă doriți pentru anul nou. Le mulțumesc tuturor celor care mă susțin pe Patreon. Nu uitați, dacă intrați acolo, chiar pot să vă răspund și la întrebări personale. Eu sunt Cristian Presură, voi sunteți cool, numai de bine, la revedere!